Hei și bună v-am găsit la un nou episod. Azi vă arăt cum să vă instalați Lego Ninjago Tournament și Lego Ninjago Shadow of Ronin. Deci, intrați aici, pe aplicație. Dacă nu vreți să vă descărcați, eu doar vă arăt. Scrieți Lego Ninjago Tournament. Dați pe lupă. Am scris Tournament. Bun, apăsați pe ea, nu dați prima, nu dați instalare direct și instalați pe a doua versiune în care uitați și o luați pe asta care vă arăt eu aici, pentru că o să vă meargă bun. Și acum o să vă arăt și cum să vă luați Shadow of Ronin. Scrieți Lego Ninjago Shadow of Ronin. Bun. Tot la fel nu dați să instalați de prima și o las pe a treia de aici pe care vă încercuiesc eu. Uitați, deschidem și acum o să vă arăt că nu e nimic fake. Hai să ne bagem. Hai să vă arăt acum că nu e nimic fake și nici nu. Vede tricoul. Bun, uitați că merge, stai să vă arăt. Bun, da, în play să vedeți că o să meargă. Deci merge. Bun, am revenit și acum hai să intrăm și pe Lego Ninjago Shadow of Ronin să vă arăt că nu este nimic fake. Hai să vedem. Uitați, deci nu, v-am păcălit eu vreodată, uitați, merge. Dacă vreți să facem o serie cu ambele jocuri, pentru că eu mai m-am jucat jocul ăsta, tot așa l-am instalat și sunt foarte departe. Dacă vreți pot să-mi startez progresul și să fac o serie cu ei. Scrieți-mi în comentarii acolo dacă vreți să facem o serie cu jocul. Dați tu start, continue. Dați. Nu este nimic. Dacă vreți că nu e nimic fake. Da, nu e nimic, nu e nimic fake, hai că ne-am mai dat fată ăștia. Uitați, deci ne suim în dragon. Sper că filmez. Da, și mergem cu dragonul. Nu știu, stați mai pe hartă, mergem la aici. Trebuie să mergem. Apăsăm așa. Nu e nimic fake, pentru că eu nu v-aș cu fake. Bun, cam acesta a fost și cu tutorialul, sper că v-a plăcut. Dacă nu v-a plăcut, să apăsați. Și dacă nu v-a plăcut, nu trebuie să dați like. Eu am fost Andrei și ne vedem data viitoare. Pa!